Wolfgang Porsche este moștenitorul Imperiului Auto cu același nume și cel care a modelat compania în ultimii 35 de ani. La 71 de ani, Wolfgang Porsche are 4 copii și trăiește în Stuttgart. Un alt invitat de seama lui Ion Țiriac este Georges Marsan, primarul orașului Monaco. În vârstă de 57 de ani, acesta se află acum la al treilea mandat ca edil al exclusivistei locații de pe Riviera franceză. Este căsătorit și are 3 copii. Pe lângă vânătoare, Georges Marsan e pasionat de squash și de golf. Îi place să schieze și să practice ski-jetul. Între invitații permanenți al lui Ion Țiriac se numără și Franz Rauch. La doar 20 de ani, Rauch a preluat conducerea Rauch Fructsaftă, un business de familie fondat în 1919. În aproape jumătate de secol, el a transformat compania în unul dintre cei mai mari producători mondiali de ceaiuri și sucuri naturale. În vârstă de 73 de ani, Rauch se află și la conducerea UniCredit Bank Austria. Un alt invitat de marca lui Țiriac este germanul Klaus Mangold. În vârstă de 70 de ani, acesta este unul dintre cei mai importanți oameni de afaceri din Germania. Până în 2003 a fost președintele grupului Daimler Chrysler Services. În prezent ocupă funcția de vicepreședinte pentru Europa al băncii Rothschild și este președintele Consiliului de Supraveghere al Rothschild Frankfurt. Printre invitații permanenți al lui Ion Țiriac se mai numără și Alfred Baumhauer, designerul celebrului brand de lux Cartier, dar și Wolfgang Bernhard, fost brand manager la Volkswagen. Și Siegfried Wolf, unul dintre cei mai mari producători de componente auto din lume, este printre invitații nelipsiți de la vânătoarea de la Balc. Avem deja o ambianță. Dacă ai fi trecut. S-aducă, sigur. Slăina m-a dus-o.